Bună ziua, numele meu este Mihai și astăzi vă voi prezenta motocultorul Ride-On 4x4 Evo Tools Plus. Este un utilaj propulsat de un motor diesel Kama în 4 timpi, monocilindru răcit cu aer, ce dezvoltă o putere maximă de 12 cai. Utilajul are 3 moduri de lucru: tracțiune 2x4, tracțiune 4x4 și tracțiune în sarcină. Utilajul beneficiază de 3 moduri de lucru: tracțiune 4x4, tracțiune 2x4 și modul de lucru în sarcină. Modul de lucru în sarcină se referă la momentul când utilajul lucrează cu frezele pentru prelucrarea sorului. Pornirea acestuia este asistată de decompresori și se poate efectua atât la cheie cât și manual. Motoutilajul este echipat cu 2 cutii de viteze conectate între ele printr-un cardan flexibil, ce pot lucra împreună în modul de lucru tracțiune 4x4 sau separat în modul de lucru tracțiune 2x4, cu mențiunea că în acest caz cea care trage este puntea față. Indiferent de modul de lucru ales, modalitatea de schimbare a vitezelor se realizează doar de la acest schimbător de viteze și avem treapta 1, treaptă de liber, treapta 2, treaptă de liber, treapta 3 și marșarier. De menționat este că modul de lucru în sarcină, adică momentul în care se prelucrează solul, se vor utiliza doar treapta 1 și treapta 2. Treapta 3 este doar pentru deplasare și tractarea accesorii, cum ar fi remorca. Manevrabilitatea acestuia este foarte ușoară, fiind un utilaj articulat la jumătate. Asta înseamnă că cea care virează este puntea spate. Trebuie doar să rotim puțin volanul și efectuarea virajelor se va realiza foarte ușor și cu un minim de efort din partea utilizatorului, după cum puteți vedea. Utilajul are pornire atât manuală cât și la cheie asistată de decompresor. De asemenea, acesta are un ambreiaj pe 5 discuri de fricțiune pe sistem invers. Ce înseamnă acest lucru? Că introducerea în treapta de viteză dorită se realizează la rece, iar pentru a iniția mișcarea trebuie apăsată pedala ambreiajului. Eliberarea pedalei ambreiajului duce la oprirea instantanee a utilajului. Acesta nu iese din viteză și turația motorului nu scade. Ca dotări suplimentare, pe lângă cadrul ROPS, avem frână de parcare cu acționare manuală, cât și frână de picior, care ne ajută să ne oprim în caz de strictă necesitate. După cum vă spuneam, pentru a porni motorul avem 2 variante: la cheie sau manual la sfoară. O să începem cu pornirea la sfoară. Primul pas, selectăm modul de tracțiune sau de lucru dorit. În cazul acesta eu voi selecta 2x4 pe tracțiune. Apoi ne asigurăm că utilajul este în treapta de neutru, una din ele care se dorește.
se acționează accelerația până aproape de nivelul maxim, undeva la 3 sferturi din cursă, se acționează decompresorul, apoi tragem de sfoară și motorul va porni. Pentru pornirea la cheie se vor utiliza aceiași pași, cu mențiunea că după apăsarea decompresorului și asigurarea că acesta rămâne în poziția de jos, nu mai tragem de sfoara demarorului, ci rotim cheia. Oprirea motorului se realizează ducând accelerația către simbolul broaștei țestoase sau nivelul minim. Pentru pregătirea utilajului am adus motorină, ulei de motor 10W30 EvoTools și ulei de transmisie T90 EvoTools. Este necesară ca în motor să se pună o cantitate de 1,65 litri ulei motor 10W30 EvoTools, în cutia de viteze față 3,8 litri ulei de transmisie T90 EvoTools și în cutia de viteze spate 1,8 litri ulei de transmisie T90 EvoTools. În rezervorul de combustibil vor intra 5,5 litri motorină cu cifra cetanică 51. Pentru a ne fi mai ușor, în momentul când alimentăm cu ulei motorul, recomandăm să se folosească joja din partea stângă a utilajului. Pentru a alimenta cutia de viteze față, este necesară demontarea parțială a bateriei. După ce am asigurat bateria la loc, efectuăm alimentarea cutiei de viteze din partea din spate a utilajului. Pentru aceasta este necesar să virăm total dreapta până când orificiul de alimentare este vizibil, desfacem bușonul de alimentare, comutăm tracțiunea pe modul 4x4, readucem utilajul în poziția anterioară și alimentăm cu combustibil. După ce am terminat alimentarea cu motorină, strângem bine bușonul. Continuăm cu montarea accesoriilor pentru prelucrarea sorului. Și pentru acest lucru vom folosi frezele și roțile metalice, iar pentru a le monta pe utilaj ne vom ajuta de acel cric. Și anume, frezele se vor monta conform inscripționării. L1 va veni pe partea stângă a punții față a utilajului, R1 va veni pe partea dreaptă a punții față a utilajului.
Roțile metalice se vor monta conform inscripționării L și R, L în partea stângă a punții spate și R în partea dreaptă a punții spate, după cum urmează. În momentul de față, utilajul este pregătit pentru operațiunea de prelucrare a solului.